Bună ziua! Bun venit la ședința din 20 septembrie 2023. Dintr-o total de 13 consilieri sunt prezenți 11, să avem două cereri de învoire pentru doamna Gămara și domnul Mare Felix. Secretariatul este asigurat de astăzi de domnul Ioniță. Din motive personale, doamna secretară nu este prezentă. Și în condițiile astea a trebuit ca secretarul să fie asigurat de cineva. Sublinitor pentru asta este domnul Ioniță Gabriel. Dau cuvântul domnului primar pentru a citi dispoziția de convocare a ședinței din data de 20 septembrie 2023. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 130 din 14.09.2023 pentru convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei de Sângeți sub Bacău, în data de 20 septembrie 2023, orele 16, la sediul primăriei Comunei Bârsănești, având următorul proiect al ordinei de zi. Punctul numărul 1, proiect de hotărâre pentru aprobarea recomandărilor dispuse prin raportul de audit financiar privind contul de execuție bugetară pe anul 2022 al UAT Comuna Bârsănești sub Bacău, al Camerei de Conturi al județului Bacău. Punctul numărul 2, proiect de hotărâre pentru aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizat și a devizului general actualizat în urma finanțării procedurii de achiziție publică pentru obiective de investiții, modernizare prin asfaltare de drumul Comuna Bârsănești sub Bacău, finanțat prin Programul Național de Investiții Angel Salini. Punctul numărul 3, proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizat și a deținut general actualizat în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții modernizare strada Mihai Eminescu din satul Caracol, Comuna Bârsănești-ul Bacău, finanțat prin Programul Național de Investiții Angel Salini. Punctul numărul 4, proiect de hotărâre prin aprobarea aducerii la îndeplinirea prevederii prezente hotărârea Comitetului Local pentru situații de urgență al Comunei Bârsănești numărul 1 din 30.08.2023 privind adoptarea măsurilor și acțiunilor necesare pentru rezolvarea problemei apărute în alimentarea cu apă și distribuție de apă menajeră către populație cauzată de secetă severă și prelungită. Punctul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării planului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârsănești, județul Bacău pentru anul 2023. Punctul numărul 6, proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Bârsănești pentru anul 2023. Articolul 2, prevederile prezente dispoziții vor fi aduse îndeplinite de către Secretarul General al Comunei și vor fi aduse la cunoștință publică prin afișare. Mulțumesc! Mulțumesc! Cine este pentru ordinea de zi în bună prezentată? Împotrivă? Abține? Conține ce voturi? Ordinea de zi a fost aprobată. Conform procedurii, se pun aprobările al ședinței anterioare. Dacă l-ați citit și știți pe ce vreau, dacă cineva are o mențiune de făcut. Dacă nu, supun aprobării procedurilor ședinței din data de 24.2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Deci, în unanimitate, proiectul a fost, raportul procedural a fost aprobat. Dăm cuvântul domnului primar pentru primul proiect al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea recomandărilor dispuse prin raportul de audit financiar privind contul de execuție bugetară pe anul 2022 al UAT Comuna Bârsănești al Camerei de Conturi al județului Bacău. Consiliul Local al Comunei Bârsănești hotărăște. Articolul 1 se aprobă recomandările dispuse prin raportul de audit financiar privind contul de execuție bugetară pe anul 2022 al UAT Comuna Bârsănești al Camerei de Conturi Bacău conform anexei ca parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 2, prevederile prezente hotărâri vor fi aduse la îndeplinire de către primarul Comunei Bârsănești și Bacău prin compartimente aparatului de specialitate al primarului. Articolul 3, prezenta hotărârii va fi comunicată primarul Comunei Bârsănești, Camerei de Conturi al județului Bacău, instituție prefectul județului Bacău și va fi publicată prin afișare conform prevederilor legale din grija secretarului secretar general al Comunei. Mulțumesc. Mulțumesc! Este necesar să vă mai citesc și acțiunile care ne-au mai lăsat de putin până la sfârșitul anului. Spateți? A fost trimis raportul spre valori și de către dumneavoastră. Dacă este cineva care vă menține de totul, cine este pentru proiectul de ordine? Este proiectul bună prezentată? Împotrivă, abține. Domnul Anumitare, proiectul a trecut formă prezentată. Vom trece la proiectul numărul 2 în ordine de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorului tehnico-economic actualizat și a devizului general actualizat în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții, modernizare prin asfaltare drumul Comuna Bârsănești, județul Bacău, finanțat prin Programul Național Angel Salini.
Consiliul Local al Comunei Bârstănești, hotărăște, articolul 1, se aprobă indicatorii tehnico-economice actualizați în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții modernizare prin asfaltare drum Comuna Bârstănești-ul Bacău, finanțat prin Programul Național Anghel Salini, precum și asume reprezentând categorii de cheltuieli finanțate de la bugetul local pentru realizarea obiectivului conform anexei numărul 2 la prezenta hotărâre. Total general 10.445.654,14 lei cu TVA, din bugetul de stat 7.540.662 lei cu TVA, din bugetul local 2.505.591,87 lei cu TVA. Articolul 2. Se aprobă devizul general, actualizat în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul modernizării de investiții în modernizare prin asfaltare drumul cu Comuna Bârstănești-ul Bacău, finanțat prin Programul Național Anghel Salini, conform anexei numărul 1 la prezenta hotărâre. Articolul 3. Anexele numărul 1 și 2 fac parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 4. Aducerea de plină prezente hotărâri se asigură de către primarul Comunei Bârstănești-ul Bacău la data adoptării prezente prevederile hotărârii din Consiliul Local Bârstănești numărul 19 din 14.03.2023 și ale hotărârii Consiliului Local numărul 46 din 24.01.2023 își încetează aplicabilitatea. Articolul 5. Prezenta hotărârii se comunică în termen legal prin intermediul secretarul general comunei, primarul comunei, prefectul de Bacău, Ministerul Dezvoltării Lucrărilor Publice și Administrației și va fi adus la cunoștință publică prin afișare la sediul primăriei, precum și pe pagina de internet. Mulțumesc! Mulțumim, domnul primar! Dacă sunt ceva discuții pe tema asta? Eu m-am ocupat de raport de specialitate și vreau să vă spun că numai agitație, cel care a venit cu oferta câștigătoare pentru drumul de la a avut ofertă mai mică decât cea pe care noi am supus-o licitației. În condițiile astea, noi aveam o finanțare de 3.400.000, iar după declararea câștigătoare a ofertei care a fost evaluată, cofinanțarea noastră se reduce undeva la 2.501.007 lei. Deci a scăzut un pic partea de cofinanțare, datorită faptului că dumneavoastră a venit cu o ofertă mai mică decât cea pe care noi am scos proiectul la licitație. Asta este singura modificare, dar programul Anghel Salini cerea o adoptare a unei noi hotărâri care să aibă în vedere exact suma cu care s-a câștigat efectuarea lucrarea, fiind o lucrare compusă din proiectare și lucrarea propriu-zisă. Dacă are cineva de... Da, dacă știm că au fost destul de obstacole și dacă orice preț să ținem să dăm drumul anul ăsta, cât ori de puțin, măcar să facă ceva, să nu... Până la anul să nu ne întâmpinăm iar cu alte probleme, cu alte... În momentul dacă constructorul a apărut utilajul, cât ori de puțin să facă, mai avem o siguranță, dar... Dacă trece și anul să nu se face nimic... Nu, care are două termene. Am înțeles, știu că au fost atâtea. Cel de proiectare are 2 luni de zile, iar cel de execuție are 13 luni de zile. Noi cât de repede se mișcă proiectantul și avem documentul, proiectul pus pe masă, vom obține autorizația de construcție și vom demara, da drumul la ordine de începere pentru ca lucrarea să fie pusă la îndeplinire. Într-adevăr, fără să vreau, ne-am întâlnit împreună. Noi am avut deja trebuie un pic de teren care să constructorul a văzut, s-a făcut evaluarea și sperăm să demareze cât mai repede pentru ca această lucrare să prindă și a contur ca și ceva. Supun aprobării proiectul vorba prezentat. Cine este pentru? Împotrivă, abțineri, în unanimitate, cum zice votul, pentru că a fost adoptat. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorului tehnico-economice actualizat și devizul general actualizat în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții în modernizare strada Mihai Eminescu din satul Caraclo, Comuna Bârstănești-ul Bacău, finanțat prin Programul Național Anghel Salini. Consiliul Local al Comunei Bârstănești hotărăște. Articolul 1. Se aprobă indicatorii tehnico-economice actualizați în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții în modernizare strada Mihai Eminescu din satul Caraclo, Comuna Bârstănești-ul Bacău, finanțat prin Programul Național Anghel Salini, conform anexei numărul 1 la prezenta hotărâre. Total general 3.057.593,30 lei, din bugetul de stat 3.459.937,73 lei cu TVA.
aprobă de bine general actualizată în urma finalizării procedurii de achiziție publică pentru obiectivul de investiții în modernizare strada Mihai Eminescu din satul Caracol, comuna Bistrănești-Ul Bacău, finanțat prin programul național Angel Salini, conform anexei numărul 2 la prezenta hotărârii. Articolul 3. Anexele 1 și 2 fac parte integrată în prezenta hotărârii. Articolul 4. Aducerea de plină prezente hotărâri se asigură de către primarul comunei Bistrănești-Ul Bacău la data adoptării prezente prevederile hotărârii Consiliului Local Bârsănești numărul 47 din 26.09.2022 își încetează aplicabilitatea. Articolul 5. Prezenta hotărârii se comunică în termenul legal prin intermediul secretarul general al comunei, primarul comunei, prefectul județului Bacău, Ministerul Dezvoltărilor Publice și Administrației și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare la sediul primăriei, precum și pe pagina de internet. Așa, aici este aceeași situație. La licitația firmă care a câștigat activitatea cu valoare mai mică decât valoarea scoasă la licitație. Aici, după cum se aveam, o cofinanțare mai mică decât la celelalte lucrare. Aia înseamnă că cofinanțarea de acolo era de 140.000. Aia a dispărut, iar valoarea lucrării este mai mică chiar decât valoarea alocată prin program și prin contractul semnat cu Ministerul Dezvoltării și Lucrărilor Publice. Acum, sincer, nu știu care va fi conformația sumelor, ce se va întâmpla cu diferența. O să vedem, noi am semnat un pe o sumă, licitația a fost pe o sumă mai mică decât cea pe care am primit-o pentru lucrarea respectivă. O să vedem demersurile ulterioare și instrucțiunile primite pe platformă referitoare la această lucrare. După cum am văzut, lucrarea este desfășurare, deja s-a profilat structura drumului, s-au depus primele straturi, primul strat de balast și stratul de concasat, urmând ca s-au făcut și toate traversările, podurile, podețele, urmând ca viitor, maxim într-o luni de zile să se ajungă la faza de asfaltare, sperăm. Constructorul se mișcă foarte bine, lucrările sunt făcute și țin graficul de lucru. Doamne ajută să fie așa cum ne dorim. Dacă sunt alte intervenții. E vorba de Mihai Eminescu, nu? Da. Dar cu APSO ați rezolvat-o până la acolo? Suntem în discuții cu oamenii, intervenția este una destul de complexă. Am fost de vreo 3 ori acolo pe echipă mixtă cu proiectantul ăștia. Nu știu, să găsim o soluție, acum rămâne din nou să discutăm cu proiectantul, am găsit. Nu noi, pentru că noi suntem cei care decidem soluția, soluția trebuie dată de un specialist. Ei au venit odată și au zis că nu se poate face în forma aceea. Rămâne să facem platforma în forma care este și să găsim soluția pentru drenarea apei de acolo printr-un alt mod. Așteptăm zilele următoare să fie proiectantul, dirigintele și echipa mixtă ca să vedem care este soluția finală pentru a rezolva problemele de acolo. Că unii vor, alții nu vor. Tocmai de asta, că da. Noi sperăm să nu creăm o scopă și să oprim lucrarea de acolo, pentru că chiar ne dorim lucrul ăsta și oamenii din comunitatea de la Caracol și-au dorit de atâția ani, de zeci de ani de zile lucrarea aceea și sperăm pentru ca un moft al cuiva, nu știu, poate pe bună dreptate, eu sincer, nici nu mă așteptam la soluția asta pe care au avut-o ei ca nivel de reacție, pentru că pe acolo a curs apa de 50 de ani, noi avem un document de la apele române făcut la o sesizare a unuia dintre cetățenii de acolo, prin care este conservat negru pe alb, că apa a curs pe acolo și va curge acolo conform declivității solului și în continuare. Deci noi n-am făcut nimic acolo. Practic, în momentul ăsta s-a făcut, se va face și se făcea și colectarea de pe partea dreaptă, așa, care se ducea tot în aceeași direcție. Lucru care a creat probleme, pentru că ea, până la deversarea în brâu, traversează proprietățile mai multor cetățeni, care în momentul ăsta nu sunt dispuși să mai accepte situația asta. Deci va trebui să găsim o soluție de proiectare care să dea soluția finală și prin care apa sau zăpadă se duce pe domeniul public și nu pe acolo. Noi sperăm ca zilele următoare să găsim soluția asta. Pe și acolo domeniul public nu este. Păi nu. Nu. Sandu-i pe domeniul public. Putem să avem deversare pe domeniul public pe strada care... Pe șantă stânga-dreaptă pe domeniul public. Da. Putem să ducem. Ori să aduce pe domeniul public șantă. E vorba de la drumul care se asfaltează până la părâu. Da. Care trece pe un curți de oameni. Da. Acolo mă refer, nu la drumul principal. Și noi, după cum putem face niciun fel de lucrare pe domeniul privat al cuiva, nu trebuie să facem de lucrări de domeniul privat. Nu pe domeniul privat. Trebuie să te pui de acord cu oameni, poate vor nici pe domeniul. Nu putem face la abuz și să creăm o probleme. Nu putem să facem să creăm cetățenilor. Dar aici proiectantul trebuie să a început să... Nu, pentru că nimeni n-a zis până la momentul efectuării, nimeni n-a zis că nu mai este de acord că apă pe acolo. Deci noi am făcut în deplină siguranță că oamenii care până acum de 50 de ani duceau pe acolo nu au nimic de reproșat și nu sunt împotrivă. Dar în momentul în care am citat să punem punctul acolo, atunci a apărut reacția adversă, noi am asistat lucrarea. Dar ei au fost consultați înainte de asta? Dacă am fost acolo de 50 de ani și până acum n-a fost o problemă, acum, dintr-o dată s-a creat o mare problemă.
Știți cum e cu astea, dar și cu moștenirile astea. Nici eu n-am pretenții, n-am pretenții. Și când sunteți bani moștenirile și să cuvinii părticica, da, vreau și eu. Când mai aveam un document de la fel, care spunea clar că apa va apuce pe acolo, pe lichiditatea naturală stabilită pe curgerea apei. Păi da, dacă nu-i proprietatea apelor române, degeaba, e proprietatea lui privat. Păi apelor române trebuia să-și tabuleze terenul acolo ca să-și facă scurgere. Noi sperăm să găsim soluția tehnică care se vine de la proiect. Și cu ulițele, cu astea, cu ulițele alea acolo. Apa, am văzut că sunt două uliți, sau câte? Sunt două sau trei uliți care merge către părâng. Sunt trei, patru. Depinde la care te vede. Fiecare uliță are conectare pe care s-a de pe uliță. Păi aia, problema, ce faci cu apa aia? Nu trebuie dusă până... Dar este și ce se pus natural la uliță. A, rămâne pe cursul natural al ei? Da, da, este drumul. Pe două mai costruie o uliță pe după aia. Aici e gradul, trece pe la oameni. Nu trece pe la oameni. Păi nu trece pe la oameni, dar drumul lăsă le strânge după aia. Era bun dacă un proiect prindea... Să-i facă tubul, să facă prin tubul, să-i facă toată dirijarea apei la... De acolo a fost mereu. Noi nu puteam face intervenție de canalizare a apei pe proprietatea comună. Noi putem să facem... Dar nu discutăm din proprietate privată. Domeniul public. Ulițele domeniul public. Păi pentru uliță există curgerea naturală care a fost până acum, care v-am folosit și ca și până acum. Și nu... Aici a fost singura problemă, singura. Așa e bine, dar în celelalte lucruri nu mai suplimentez bugetul și faci scurgerea de apă până în Păruș, nu mai treabă. După aia iar începe să suni. Domnule, când mi-a spălat vinit apa, mi-a spălat asfalt, nu pot să ies și nu știu ce, nu știu cum. Este o problemă sensibilă pentru că noi trebuie să ne încadrăm în fondurile alocate și în niște indicatori de cost pe care nu putem depăși sub nicio formă. Pentru că deja la nivelul ministerului sunt discuții pe indicatori de cost pe platformă și pe lucrarea în sine, care nu pot, chiar dacă eu aș fi dispus să fac o cofinanțare pentru bugetul respectiv de, să zicem, cât o fi acolo, un miliard sau pentru toate acelea, dar mie platforma, programul nu-mi acceptă lucrul ăsta. Deci trebuie să mă pliez pe indicatori de cost care au avut platformă supuși finanțării și aprobați finanțării pe finanțare de către programul natural la înghesărere. Asta este structura. Noi nu putem interveni acolo, plus că deci nu sperăm să găsim soluția aceea și aia era singura problemă care a creat animozități între proprietari și în rest. Nu avem niciun fel de problemă în sensul ăsta. Da, dar mai sunt discuții. Să o dirijez între două ulițe acolo ce are? Nu merge? Da, asta e soluția. O să ducem pe ulița aia care este domeniul public al nostru și să o ducem acolo. Pe următoarea uliță. Pe următoarea uliță. Păi asta este. Și nu mai se discute. Așa că... Da, da. Dar să știe la început. Dacă nu mai se discute, spune proiectul pentru prezentat. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? În unanimitate proiectul acesta. Da, mă, nu fost un problemă. Da, punctul lucrurilor pentru un proiect de hotărâre privind aprobarea aduce la întâlnirea prevederii hotărârii Comitetului Local pentru Situația Urgentă Comune, Consiliul numărul 1 din 30.08.2023, privind adoptarea măsurilor și acțiunilor necesare pentru rezolvarea problemelor numărul 1 din alimentarea cu apă și distribuția de apă minajele către populații cauzate de țintă, severe și prelungite. Consiliul Local al Comunei Bistănești hotărăște. Articolul 1. Se aprobă acționarea și montarea 25 de rezervoare de apă pentru distribuirea de apă minajele pentru cetățenii din cele 4 sate componente, rezervoare care vor fi apăsate în următoarele sate. În Albele, Prătești, Mârsănești, Caraclău, rezervoarele aveau capacitate de 1000 de litri fiecare. Așa, costul achiziției este în sumă de aproximativ 15.000 de lei, incluzând prețul vasului, colectări și alte cheltuieli conexe pentru montarea acestora. Articolul 2. Se va solicita sprijin din partea Inspectoratului Județean pentru Situații de Urgență, Maior Constantin Ienei, pentru asigurarea și distribuția apei menajere în zonele enumerate mai sus. Articolul 3. Se va igieniza și deformata, disinipa cele 5 fântâni amplasate pe domeniul public al Comunei Bârsănești, în următoarele puncte, în zona Centrului Tineret Bârsănești, Școala Gimnazială Română Bârsănești, Școala Primară Caraclău, Școala Gimnazială Brătești și sediul primăriei Comunei Bârsănești. Se vor săpa și amenaja 4 fântâni noi în punctele vulnerabile situate pe domeniul public și privat al Comunei Bârsănești. Articolul 5. Susținerea financiară pentru realizarea obiectivelor submenționate se va realiza din disponibilitatea sumei necesare din bugetul local la capitolul 54 50.00.50.04.00 Fondul de rezervă bugetară la dispoziția autorităților locale.
Articolul 6. Primarul comunei, prin compartimentul dezvoltare, investiții, achiziții publice, compartimentul buget, finanțe, contabilitate, compartimentul serviciul voluntar de situații de urgență ale aparatului de specialitate, va aduce la îndeplinire prevederile prezente de hotărâri. Articolul 5. Prezenta hotărâre va fi comunicată primarul comunei și serviciul voluntar de situații de urgență al comunei Bârșănești, compartimentul buget, finanțe, contabilitate al aparatului de specialitate, inspectoratul pentru situații de urgență al județului Bacău, prefectul județului Bacău și va fi adus la cunoștință publică în condițiile legii. Mulțumesc. Mulțumim, domnul Cunoase. Dacă sunt ceva discuții pentru voi. Dacă nu sunt discuții, sunt aprobări. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere? Unanimitate, proiectul a fost adoptat. Aveți cuvântul, domnul proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și completării programului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârșănești sub Bacău pentru anul 2023. Primarul Comunei Bârșănești propune articolul 1. Se aprobă modificarea și completarea programului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bârșănești sub Bacău pentru anul 2023, conform anexei parte integrată a prezentei hotărâri, următoarele puncte după cum urmează. 1. La capitolul 1 produse se introduce punctul 22 reprezentând achiziția 25 de bucăți de rezervoare de apă de 1000 de litri. La capitolul 2 prestări de servicii se introduce punctul 28 reprezentând igienizarea și desilibarea a unui număr de 5 fântâni de pe domeniul public al OAT Bârșănești. Articolul 3. Capitolul 2. Prestări de servicii se introduce punctul 29 reprezentând înființarea unui număr de 4 fântâni noi pe domeniul public și privat al Comunei Bârșănești. Articolul 2. Prezenta hotărâre se aplică de data adoptării până la 31.12.2023. Articolul 3. Prevederile prezente hotărâri vor fi aduse la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunei și va fi comunicată primar. Compartimentul dezvoltare, achiziții, investiții publice, compartimentul contabilitate al județului Bacău și va fi publicată prin afișare conform dispozițiilor legale financiare, venituri, executări silite, resurse umane, precum și instituție prefectului. Mulțumesc. Mulțumim, domnul primar. După cum știți, toate achizițiile nu pot fi făcute decât dacă nu sunt prinse în planul de achiziții. A avut o situație nouă prin convocarea Comitetului Local de Situație Urgență și adoptarea de către Consiliul Local a hotărârii de achiziție a celor prezentați supuse aprobării de Comitetul Local de Situație de Urgență, a trebuit ca și planul de achiziție să cuprindă toate acestea. Din cauza asta apare completarea și planul de achiziție cu cele trei puncte. Dacă sunt ceva discuții, spunem aprobările. Dacă nu sunt, planul vorba prezentată. Nu este pentru. Împotriva, abținere, mulțumim. Proiectul a fost aprobat în formă prezentată. Aveți cum confirmat pentru proiect de hotărâre privind modificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Bârșănești pentru anul 2023. Consiliul Local al Comunei este vorba de aceea sumă care am avut o prinsă în fondul de rezervă de 150.000 de lei, care duce pe capitole la obiectul inventar, la capitolul 51.01.03.20.05.30 și la capitolul 51.01.03.20.30.30, autorități executive și alte cheltuieli cu bunuri și servicii. Și o să dau citire la lista de obiective de investiții actualizată la data de 20.09.2023 cu finanțare integrată parțială de la bugetul de stat al Comunei Bârșănești. Obiective de investiții în continuare. Achiziții generator electric, înființare stației de încărcare, vehiculele electrice în Comuna Bârșănești, lucrări de reparație, amenajări teren de fotbal, zona Raravăț, actualizare PUC, achiziție scenă mobilă pentru evenimente culturale, înființare pistă pentru biciclete, vehicule electrice ușoare în Comuna Bârșănești, înființare sistemului de distribuție gaze naturale, am propune înființarea sistemului de canalizare OAT Bârșănești, modernizare strada Mihai Eminescu, Caraclău, modernizare strada Slatina și construire pod pentru satul Caraclău, Comuna Bârșănești, modernizare prin asfaltare pentru Comuna Bârșănești, Bacău și obiective de investiții noi, înființarea sistemului de canalizare în satul Brătești și Bârșănești, alte cheltuieli de alte investiții, achiziție teren pentru construire stației epurare în Comuna Bârșănești, achiziționare mașină pentru compartiment de servire, montare panouri fotovoltaice pentru producerea energiei verde, pentru consum, dotare școli, mobilier, material didactic și echipamente digitale, înființarea și construirea a unui număr de 4 fântâni. Prevederile prezente hotărâri vor fi adus de către autoritatea executivă a comunei
iar prezenta va fi comunicată primară compartimentului financiar, contabilitate, venituri, executări silite, Consiliul de Țean Bacău, Trezorerie Onești și Instituție Prefectul Județul Bacău și va fi publicată prin afișare prin la Secretarul General al Comunei. Cu fiecare dintre cei dintre obiective prezentate are câte o încadrare din punct de vedere al finanțelor, mijloace fixe, obiective de inventar, a trebuit duse în listele de, la partea de cheltuieli și venituri, la partea de cheltuieli, fiecare cheltuială în parte pe care noi o avem detectat pentru achiziția tuburilor, pentru efectuarea de disipării fântânilor, pentru efectuarea unor fântânilor noi. Și asta, la asta constat. Deci banii care au venit din fondul cel special au fost direcționați către capitolele care urmează să finanțeze efectiv aceste lucrări sau achiziții. Dacă sunt discuții, cine este? Supun acum doar proiect, nu vă prezentate. Cine este pentru? Abțineri, împotriva, în unanimitate, proiectul a fost aprobat. Aprobat. Da, pentru că am ajuns la final, la diverse. Dacă cineva are de lucru, la diverse, dacă are cineva de lucru. Domnul Petru, aveți cuvântul. Anul trecut a fost firmă de exploatare a lemnului, care avea cetățenii acasă cu 5 milioane, 500 de lei metru cub. Nu, nu, Silva. Nu, cât ne-am luat eu. O fost firmă privată. Da, privată. Eu știu că nu simt, dar domnul meu, dar trebuie să fie câștigat și continuați numai diferențe de la minorie și... Nu, zic că firma privată, care a câștigat licitația Colpul Rock Silva cu parchetul, a dus cu 500 de lei. Fac fără ciotori. Dar anul trecut, domnul meu, zic că... Nu, păi anul trecut, dar anul trecut școala la ce prețuri a luat? 5 milioane. La ce prețuri a luat școala? Metru cub de lemn. Păi... Păi, știți? A fost și de 5 ani trecut, a fost și mai, sincer, nu știu că știu că păi, am de foc, au fost asigurate de câteva grezi la care au tăiat de la pădurea primării. Nu. Și n-am mai cumpărat niciun lemn. Problema e că venit și ăștia de la milioane conturi de astea, eu nu văd ce... Un miliard prețuri a fost. Păi, păi, da, păi dacă faceți socoteala, la câți copii are școala, vedeți că a depășit un metru cu valoarea unui metru cu pe fiecare copil, așa sunt colosale, s-au plătit. Deci, mai mult de un metru cu pe fiecare copil s-a plătit. Nu știm achiziții de anul trecut, eu am întrebat. Nu știi achiziții de anul trecut. De lemn. De lemn, nu ai cristal de vorbeam. Cristal figurează 1.300.000. Da, nu ai să atât. Deci aia a făcut o reciprocă și nu am întrebat. Deci cine a făcut achiziția aceea, am discutat pe tema asta, deci cine a făcut achiziția aceea? Noi nu puteți ca să facem o chestie pe care n-am făcut-o noi. Păi nu, dar acum, de exemplu, cum acum noi le-am dat de ei, ei nu trebuie să mai facă achiziții. Păi nu, dar nu mai facem. Puteți să vă uitați așa. Și suma pe care direcționăm noi acum va fi mai mică pentru că cheltuiala făcută cu lemn, achiziția combustibilului solid de anul ăsta, a fost degrevată școala și le-am dat noi, avem produse verbale de predare a cantității de lemn pe care am dus-o, deci au suficient lemn încât să le ajungă și pentru și la stabilitățile pentru anul viitor. La Caraclău și la Albrei aceeași firmă câștigat cu lichidul. Nu, sunt firme diferite. Păi da. La Albrei este Confer Group. Și la Caraclău. La Caraclău sunt două firme în asociere. Un strat supun confirmă în asociere. Mai aveți ceva de mult? Dacă mai este ceva care ați să ia cuvântul la diverse. La cât timp să se încarcă cu bulețul? Păi, dacă se termină mâine dimineața, nu mai e fiat. Deci noi nu putem să-i chemăm așa pentru o tonă de aia. Da. Deci să avem măcar 5-6 tonii, deci dacă s-au vorit 5-6 cuburi. Și așa mașina va trimite adresa la ei și vă... La Albele sunt 4 cuburi. Da. Și sunt golite? Păi, au venit. Nu v-am dat. Într-o convenție cu cel care așa, am luat câteva cuburi ca să le avem pe cuburi și urmează ca, după finalizarea, când face acea chestie, să putem lua și celălalt cuburi ca să le punem pe celălalt de sare. Păi de asta, de-aia că ele se golesc.
în seara asta, mâine dimineață, e bine pompieri și... Apa este nepotabilă, apa este pentru usca. Acum e perioada când e boasca, până așa, cu butoaie cu una alta, imediat se consumă apa. Da, să știți că... Hai să mai facem o dată. Am avut așa, chiar... Tine. Moftat glodosul, nu prea am consumat de... A fost mai multă gălăgie, mai mult decât cu adevărat la cum necesitate, să știți. Că am văzut acum, în funcție de cum se consumă, de exemplu la biserică, unde au venit oamenii și ne-au solicitat sprijinul pentru că au luat cu apa, de săptămână stă cu plin și ne-au luat din măcar un litru de apă. Sunt locul unde am deja făcut, am putut de două ori, iar acum, unde a fost mare problemă, am văzut că nu a ridicat nimeni măcar un litru călare de apă. Dar, au fost discuții și pe tema asta. Cred că ar trebui. Păi sper să nu fie să ai de fiecare dar pentru necesitățile comunității am recurs la metoda asta pentru că altă soluție se începe. Și deocamdată cu aceea. Și după cum știți, este licitație. Așa trebuie. Este pus pe fiecare grup, este pus un panou de informare prin care le spun cetățenilor că este apa este nepotabilă, doar pentru uz industrial. Da. Adică pentru mașini, pentru spălat, pentru făcut pentru animale, pentru... Poate. Dacă mai este cineva care mare, nu înțeleg. Da. Păi dacă sunt... Da, rog. Dacă nu declară mai tine sfințat, nu stai. Da. Poșurile astea, adică noi s-au umplut toate pe lângă. Dumnezeu, haideți să... Noi am făcut spie. Am gălit de două ori săptămâna toate coșurile alea. Am fost cu oameni personal și am gălit toate coșurile alea. A fost și la armele cu șapătești. Deci este... De când s-a întâmplat chestia cu colectarea direct așa, s-a bulversat toate, tot ce de colectare și avem probleme serioase. Va trebui probabil să recurgem la o metodă de asta prin care noi să facem atât de cam dată, așteptăm să vedem cum se derulează lucrurile și eventual o să recurgem la metoda colectării de către noi la două săptămâni și la alte două săptămâni să vină mașina să colecteze. Deci noi nu putem fiecare săptămână, o să colectăm la două săptămâni noi, la sfârșitul lunii, prima săptămână din lună, o să vină și cei de la un pres să iei. Dar trebuie să înțeleagă și omul, dacă s-au pus acolo, lași la poartă, sâmbăta respectiv, îl scoți și n-am pe unde să... Nu, ca să le împroadă. Cel mai greu să face parte, să fie aceste manuale. Dar oricum, acum a venit nu știu, frate, și mai, acum din 5 văd colectare mai proastă ca înainte. Deci acum a cinstit, de când cu prostiile astea mi-e proastă că nu-i decolectat. Pentru că o zăcut, sticle, o zăcut acolo, cred că trebuie de sticle. Pe sticle eu am dat primul. Și am făcut noi solicitare în momentul ăsta. Pentru că nu vine numai pentru un container, la nivel, pentru o tonă. Dacă trebuie ajuns ceva, ori să cântărească, fiecare, nu dau să mă cinc. Nu știu. Nu știu, și din rea voință, acum, poate, dacă... Și tare, acum nu spune nimic, să apară toată, să vină imediat, acum, fărăzăraină. Săptămâna trecută au fost 10 tone și 400 de tone. Într-o săptămână, menajere. Mai este cineva care nu se apucă? Declarăm mai multe.